Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodiac Berbec, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură astrologică, da? În care voi ține cont de cele 12 case astrale și să vedem ce vine la modul cel puțin general pentru fiecare casă în parte, îmi cer scuze. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și voi. Bineînțeles, nu trebuie uitat faptul că este totuși o lectură generală și că trebuie să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Și haideți să începem această lectură cerând cărților de tarot să ne arate care este situația generală pentru fiecare din cele 12 case astrale pentru perioada cuprinsă între 3 până pe 9 noiembrie a acestui an 2025. Care este situația generală pentru fiecare casă astrală a dragilor mei din Berbec în perioada 3 până pe 9 noiembrie inclusiv. Și haideți să vedem și vom pune și o concluzie, un sfat, vom vedea. De asemenea, voi extrage și două cărți din acest oracol Yin și Yang. Opa! Au sărit fix două, care le voi pune aici. Și haideți să începem, dragilor, și să vedem pe partea asta a începutului, a personalității voastre, cum sunteți voi, sunteți destul de obosiți, sunteți destul de... Eu aș zice că cel puțin apariția voastră este una de oboseală. De ce? Pentru că ați muncit foarte mult, probabil, la un proiect, la un plan, la orice v-a interesat pe voi și exact în momentul în care trebuia să-l definitivați, cumva se tot amână sau ceva se întâmplă și vi se cam pun tot felul de piedici. E posibil să, din punctul ăsta de vedere al personalității voastre, sunteți arătați un pic obosiți și eu aș spune că încercați oarecum să vă încurajați voi pe voi, dar de multe ori îți dai seama și spui parcă e prea mult. Care este ideea vis-a-vis de acest lucru? De a nu renunța, de a continua să fii determinat și de fiecare dată, înainte de a face un plan, înainte de a realiza ceva, să iei în permanență atât un rezultat bun, cât și un posibil rezultat negativ. În ceea ce privește bănuții sau în general posesiunile, lucrurile materiale, avem un 7 de cupe. Un 7 de cupe care îmi spune că sunteți destul de visători și că aveți planuri, ca să zic așa, mărețe. Aveți destul de multe, vă faceți destul de multe iluzii referitoare ori la anumite lucruri materiale, ori la o anumită sumă de bani, ori pur și simplu sunteți foarte încredințați că într-un fel sau altul trebuie să vă iasă o anumită situație așa cum voi vă doriți.
Mergem mai departe și la partea asta, casa a treia, care ne vorbește de intelect, ne vorbește de gândire, de atitudinea voastră verbală, felul în care voi vă comunicați. Avem un 6 de bâte care îmi spune că într-adevăr sunteți într-o perioadă sau veți fi într-o perioadă în care comunicarea va fi una destul de benefică pentru voi. De ce? Pentru că aveți o gândire mult mai pragmatică, mult mai obiectivă vis-a-vis de anumite aspecte ale vieții voastre și asta va ușura, ca să zic așa, comunicarea cu ceilalți sau nu știu, poate că unii dintre voi sunteți în faza în care încă studiați ceva, încă vreți să vă perfecționați. Se pare că pe partea asta lucrurile merg destul de bine, da? Aveți o gândire destul de optimă și o deprindere a lucrurilor foarte, foarte bună. Casa a patra avem un as de spade care ne vorbește de familie, de casă, de rătăcinile voastre, de părinți, probabil. Sau ideea cu acest as de spade este că e posibil, într-adevăr, să aflați un adevăr, să aflați să vedeți mai cu claritate o anumită relație legată de familie, legată de casa voastră, de părinții voștri, niște lucruri adevărate sau pur și simplu veți avea acea siguranță că ceva legat de familie sau de o casă este într-adevăr corect și asta e posibil să vă facă să vă și schimbați un pic de idee, să vă schimbați un pic modul poate în care gândiți, în modul în care vedeți lucrurile și cum să acționați pe viitor, cel puțin pe planul ăsta al familiei, al căminului. Mergem mai departe și pe partea asta a creativității, a plăcerii, a romanticului din voi sau chiar și al divertismentului, aș spune. Aici, dragilor, sunteți foarte pasionali, simțiți nevoia de foarte multă chimie, mai ales pentru cei care aveți deja și pentru unii și pentru alții, dar chiar și pentru cei care sunteți deja o pereche, dar și pentru cei care sunteți cum să zic eu, în singurei, simțiți nevoia de dragoste, simțiți nevoia de pasiune, de multe ori de a face lucruri, ca să zicem așa, cu ghilimele de rigoare, interzise pe partea asta amoroasă, da? Sau care nu prea sunt uzuale, acum eu spun, pentru că l-avem totuși diavolul care are un cuvânt care duce câteodată lucrurile la extrem. Ce ar mai fi de spus? Faptul că sunteți destul de, nu știu, e și casa care reprezintă copiii și sunteți, practic, nu știu, să aveți o legătură vis-a-vis de copiii voștri care de multe ori e posibil să cauzeze și momente un pic mai toxice. De ce? Știți cum e? Că e bine să ne iubim copiii, e bine să fim alături de ei atunci când au nevoie de noi, dar există momente în care trebuie să punem anumite limite, există momente în care trebuie să, tocmai pentru a educa, să le impunem anumite lucruri constructive ca ei să poată să-și dezvolte un caracter sănătos și o gândire sănătoasă pentru atunci când vor ajunge adulți, da? Nu mereu știți cum e, că nu mereu, știu că vorba dulce, mult aduce, dar la un moment dat trebuie puse niște limite sănătoase, desigur, cu o anumită restricție, da, nu trebuie să exagerăm, dar se pare că unii dintre voi pe partea asta copilor e posibil să se confrunte și cu niște un caracter juvenil așa mai care este un pic din tipare și unde probabil că ar trebui să puneți niște limite. Mergem mai departe și avem o regină de monede pe partea asta a sănătății. A sănătății, a rutinei în general și eu aș spune că sunteți destul de, cum să zic eu, cu această regină de monedă, sunteți destul oarecum de independenți și încercați să, nu știu, să ajutați poate pe cineva care are
cum să spunem, reprezintă o anumită siguranță pentru voi, dar și o legătură un pic materială, dar care are ceva legătură poate cu sănătatea sau, eu aș spune, o slăbiciune a voastră vis-a-vis de un personaj care poate să aibă legătură cu soliile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Și din punctul ăsta de vedere să vă acordați sprijinul sau să aveți nevoie de sprijinul acestei persoane, poate în legătură cu o problemă legată de sănătate sau pur și simplu această persoană este acolo atunci când voi vă simțiți oarecum slăbiți, iar comunicarea cu această energie cumva să vă ajute. Mergem mai departe și haideți să vedem pe partea parteneriatului, a contractelor sau a acelor situații care ne vorbesc despre legalitate, da, probleme legale, situații legale, da, alianțe, negocieri și avem soarele, dragilor. Se pare că puteți face în următoarea perioadă să aveți parte de încheierea unui contract, a unei alianțe foarte benefice pentru voi, care vă aduc foarte multă bucurie, vă aduc foarte multă aceste lucruri vă aduc acel optimism de care voi aveți nevoie că veți reuși, cum de asemenea aș mai putea spune, nu știu dacă e vorba de zodia leu, vă sună de ceva, dar și anumite probleme, probabil situații legale, cumva se vor rezolva într-o formă destul de bună pentru voi. Mergem mai departe, casa a 8-a. Casa a 8-a vine cu acest 4 de cupe. Dragilor, voi sunteți într-un proces în care eu aș zice că stagnați. Stagnați de ce? Trebuie să faceți o schimbare pe care tot o amânați și care, paradoxal, va duce și poate o stare de apatie, de plictiseală. Este o atitudine destul de, aș zice eu, delăsătoare pe partea asta a transformării, faptului că trebuie să schimb ceva. Acum, casa 8-a de asemenea reprezintă și partea intimă, da, a fiecăruia dintre noi. Când mă refer la intimă, mă refer la sex, partea sexuală, da. E posibil ca unii dintre voi ori să negați anumite dorințe, da? Să încercați să le ignorați, să încercați să nu le băgați în seamă sau pur și simplu să nu prea fiți interesați, cel puțin în această perioadă, de partea asta intimă și chiar dacă poate există anumite semnale din exterior, da? Cumva nu sunteți într-o formă, ca să zic așa, foarte bună. E posibil să fie și ceva legat de aparatul reproducător, da? De ceva probleme care vă cam posibil ori să vă întristeze, ori ați avut o experiență urâtă din punctul ăsta de vedere intim și sunteți într-o perioadă în care aș zice că nu prea vă interesează așa de tare, chiar dacă oferte, șanse pot apărea. Mergem mai departe, casa a 9-a. Casa a 9-a vine cu acest 9 de cupe. Dragilor, casa a 9 ne vorbește de filozofie, de acea căutare, atât spirituală cât și căutare, da, legată, nu știu, de vreo călătorie, de vreo aventură. Voi în această perioadă cu acest 9 de cupe, eu aș zice că gândiți foarte pozitiv din punctul ăsta de vedere și se pare că dacă aveți o gândire filozofică, da? O gândire filozofică destul de pozitivă și care vă ajută să aveți anumite situații mult mai stabile și vă ajută chiar să și progresați. Da? Gândirea este una pozitivă, da? De asemenea, putem vorbi de o călătorie pentru unii dintre voi, o călătorie care să te ajute poate să-ți extinzi afacerea, da, poate să obții vreo avansare, să obții ceva pozitiv pentru tine. Mergem mai departe, casa a 10-a, avem un 8 de bâte. Un 8 de bâte care ne vorbește de statutul vostru social, cum sunteți voi, reușitele voastre. Reușitele voastre se pare că veți avea parte de niște reușite pe planul ăsta social, ceva legat, nu știu, de poate să fie legat și de bănuți într-o manieră foarte rapidă.
parcă ți se eliberează așa drumul și nu știu, dacă vă desfășurați, de exemplu, cariera în domeniul ăsta social cu oamenii, interacțiunea cu oamenii, se pare că lucrurile se vor schimba atât de repede și va veni așa un tumult de energie care îți aduc lucruri bune pe partea asta chiar a carierei, da? Și a reușitelor voastre. Mergem mai departe și avem casa 11 care ne vorbește foarte mult de grupurile de prieteni, grupurile sociale, dar de organizații care implică un anumit grup de persoane, de speranțele voastre și dorințele voastre. Dragilor, trebuie să vă spun că voi, cu această carte a Pajului de Cupe, vești, noi începuturi, vești care ți trezesc dorințe, îți trezesc speranțe și care au legătură poate cu anumite persoane din cercul tău foarte restrâns, cu anumite persoane cu care tu comunici și apare, spune lucrul ăsta, vestea asta de fapt primită poate prin intermediul prietenilor, prin intermediul oamenilor din cercul tău intim, te fac să ai mai multă încredere în tine și îți dai seama că în sfârșit lucrurile parcă se mișcă într-o direcție favorabilă pentru voi. Poate să vină această veste și în urma poate unui apel important, da? În urma poate unui interviu, așa că lucrurile din punctul ăsta de vedere și o înțelegere mult mai bună cu ceilalți. Da? Te deschizi și parcă ai o relație, posibil să se îmbunătățească chiar și relațiile amicale, amiabile cu ceilalți. Mergem mai departe, casa 12, ultima casă, vine cu steaua. Vine cu steaua și ne vorbește foarte mult de subconștient, de acele sacrificii pe care de multe ori le facem și nu le vede nimeni, poate să ne vorbească desigur și de karma, da? De ceea ce noi nu putem controla, ele vin în viața noastră, dar vin cu un scop, pentru a le repara, doar că nu ni se spune când vin. Ele vin și noi trebuie să ne folosim liberul arbitru pentru a încerca să reparăm și nu să repetăm respectivele erori sau respectivele situații. Avem steaua. Se pare că pe partea asta aveți o perioadă în care speranța într-un fel sau altul îți dă forța să mergi înainte. Și eu aș zice că totuși o schimbare vei face. O schimbare vei face poate de multe ori fără să-ți dai seama. Din dorința poate de a schimba poate ceva la tine. O situație care, într-un fel sau altul, nu știu, că e vorba de o comunicare cu cineva, că e vorba de o trezire la nivel spiritual, da? În care practic îți recuperezi credința în primul și în primul rând în tine și credința poate în univers și în ce îți poate oferi el sau poate în divinitate și cu ce te poate ajuta ea. Deci este o situație foarte favorabilă. Foarte favorabilă care, în primul rând, că te va transforma, tu te vei transforma pe interior și implicit vei face o schimbare aproape fără să-ți dai seama. Tocmai în urma acestei transformări. O situație care vine în viața ta și care te va face să, cumva vrei, nu vrei, să nu mai repeți ceva din trecut. Să nu mai repeți. E ca și cum ai zice, vine o situație relativ similară, dar cu un alt deznodământ. Haideți să vedem acum și care ar fi sfatul cărților sau concluzia, rezumatul, haideți să vedem ce este. Și avem justiția, dragilor, sfatul cărților, o putem lua foarte bine ca un sfat, este acela de a menține în permanență un echilibru în tot ceea ce voi faceți. Chiar dacă e posibil să aveți de-a face cu situații legate de justiție, justiția asta terenală, încercați să vă canalizați mult pe ideea, dom'le, nu există un efect
fără o cauză. Iar dacă noi lucrăm exact ca și cum mai spune, domne, dacă vreau ca o situație să nu meargă în mai rău, nu trebuie să tai răul de la rădăcină, pentru că acele efecte vin dintr-o anumită cauză, vin dintr-un anumit motiv. Și din câte vedem aici, în această săptămână, în această perioadă pentru voi, poate că ar fi mai bine să încercați să faceți ceea ce este corect, să îndepliniți acele norme, acele situații cu care voi vă confruntați, să le rezolvați într-o manieră cât mai cinstită, cât mai corectă posibil. De asemenea, chiar dacă unele lucruri nu se mișcă cu foarte mare rapiditate, asta nu înseamnă că ele nu se mișcă. Asta dacă vorbim de vreun proces legal, vreun proces care e pe rol. Și aici am posibil un proces legat de o separare în dragoste, da? În care un proces de divorț, în care anumite vise posibil să se fi frânt, să fiți într-o perioadă de tristețe, dar totuși să mențineți balanța echilibrată, chiar și așa. De ce vine acest lucru? E posibil ca această separare să fie pe nodul nord al vostru. Cumva e o lecție care trebuie învățată cu acest lucru. E o lecție în care voi trebuie să vă păstrați echilibrul și să nu greșiți din nou, practic, să nu repetați o greșeală pe care posibil ori să o mai fi făcut-o în viața asta, ori să o fi făcut-o într-o viață anterioară, pentru că cumva este predestinat să se întâmple aceste lucruri. Cu nodul nord aici, care ne vorbește de destin, ne vorbește de soartă și de faptul că voi trebuie să evoluați, să mergeți înainte, să găsiți acel drum al vieții. Este o provocare karmică, poate să fie pentru voi, dar în același timp și o recompensă, pentru că în funcție de cum veți aborda voi această situație, veți îndeplini, ca să zic așa, sau veți repara într-un fel ceea ce trebuie reparat și care poate să vină și dintr-o viață anterioară. Bun, dragilor, eu cred că cam atât am avut pentru voi. Eu sper că v-a plăcut, eu sper că vi se pare interesant. Este pentru prima oară când fac acest gen de lecturi, mie mi se pare super interesant. Am așteptat până să-mi vină și această minunată carpetă care să mă ajute un pic și să pun, îmi place foarte mult ordinea și cărțile să fie un pic în ordine, dar eu sper că este, în afară de faptul că este și interesantă, dar ne aduce câte o mică informație cam pe fiecare aspect al vieții. Așa că, dragilor, eu vă mulțumesc pentru prezență, ca de obicei, sunteți minunați, vă mulțumesc pentru sprijinul acordat, ca de fiecare dată, la celelalte lecturi, prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor voastre. Desigur, îndemn pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai vreți să vedeți acest gen de lecturi sau altele pe care eu le am deja pe canalul meu Tarot Flori de Loto, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și puteți activa și clopoțelul în felul acesta să știți exact când eu fac publicații noi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc o perioadă liniștită, o perioadă înțeleaptă, o perioadă plină de energie pozitivă și de gânduri senine. Așa că, până la o nouă lectură, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!